Este alertă în Baia Mare, acolo unde un hoț este de negăsit după ce a amenințat-o cu un cuțit pe vânzătoare și a fugit cu toți banii din casa de marcat. În aceeași seară, hoțul a încercat să jefuiască și un alt magazin de pe aceeași stradă. Vasile Dale, în direct cu toate informațiile. Vasile, te ascultăm. Bun găsit tuturor! S-a sunat la 112 aseară undeva în jurul orei 20-15 minute după ce o vânzătoare în vârstă de 23 de ani a fost amenințată cu un cuțit de un bărbat care purta o cagulă. Acesta a sustras întreaga sumă de bani care a rezultat în urma încasărilor din ziua de ieri. Imediat individul a fugit printre blocuri. Ei bine, noi am reușit să dăm de o altă vânzătoare care cu două ore înainte, undeva în jurul 18:30, pe acea stradă a pățit același lucru. Doar că femeia a avut o prezență de spirit ieșită din comun și a pus și ea mâna pe un cuțit cu care tăia mezelurile în respectivul magazin și a strigat către bărbat că îl cunoaște, deoarece l-ar fi văzut întreaga după amiază supraveghind magazinul. Ei bine, omul s-a speriat și a luat-o la fugă. Doi bărbați au încercat să-l prindă, însă nu au reușit. Iar după două ore, individul a acționat. Până la această oră, bărbatul nu a fost prins de către polițiștii din Baia Mare, ieri fiind căutat pe întreaga rază a municipiului. Dar mai bine să o ascultăm pe vânzătoare, care ne-a acordat un interviu în exclusivitate. Avea un gen cagulă, ceva, ciorap din ăsta de bumbac maro și doar gaură la ochi avea. Și avea gluga de la geacă, o avea pe cap și era tras în față. Și cu un cuțit m-a amenințat, îmi zicea ceva acolo, că probabil, deși eu n-am înțeles ca lumea, dar probabil zicea de bani. Și știi, instinctul de conservare, pe moment apăs butonul de panică, să mă descurc. Și mi-am luat cuțitul cu care feliem salamul și m-am dus pe după tâșghea către el. Și am început să-i strig, mă, eu pe tine te cunosc. O fugit din magazin, că trei trepte o coborât în jos și am fugit după el. O strigam după el că te cunosc. Și venea un domn, un client, la magazin și era un tip cu câinele pe stradă. Și o fugit amândoi după el, știi? Și când a ajuns la colțul blocului, probabil că nu a mai primit aer, că avea minunea aia pe cap. Și-o dat jos gluga, și-o dat jos cagula, îmi povesteau băieții și ziceau că era alb la ten, deci nu era din ăsta etnie romă. Și avea părul mai lung. Era cam înalt între 1,80 și 1,90. Și după cum, așa pe moment când ne-am ridicat fața să-l văd, era cam rotund la față și mi se părea că e mic nasul. După cum s-a mișcat pe trepte, cam zic că era între 35-40 de ani.